Bună, dragii mei! Bine ați venit, bine ați revenit! Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Așa cum v-am obișnuit, vin astăzi alături de voi cu previziunile pentru zilele ce urmează. Să spunem că mă voi uita pentru un termen de 7 zile de acum înainte, pentru întreaga săptămână. Vă rog tare mult de aici să luați informațiile cu care rezonați, ce vi se aplică. De asemenea, luați în calcul, vă rog tare mult, că citesc energia din câmpul colectiv, adică este o citire colectivă, la nivel de potențial, lucruri care se pot întâmpla sau nu, lucruri cu care poți rezona sau nu, și că toate informațiile de aici au caracter atemporal, indiferent de tranzitele pe care le descriu. Să vedem despre ce este vorba, dar nu înainte de a vă mulțumi vouă, tuturor celor care îmi sunteți mereu alături, tuturor celor care mă ascultați acum. Este foarte interesant această săptămână, nu este ușoară, poate veni cu un pic de presiune, să resimțiți așa cel puțin la nivel mental, oboseală, pentru că vom avea multe tranzite și multe evenimente prin semne de aer, respectiv Vărsătorul. Avem întâi de toate intrarea lui Mercur în Vărsător, care sigur că îl va întâlni pe Pluto. Asta înseamnă că unii dintre noi s-ar putea să avem acces la informații din subconștientul nostru, la niște răni vechi care să iasă acum la suprafață, prin situații, oameni, cadre create, care au nevoie de atenția noastră și pe care acum le putem înfrunta, pe care acum le putem înțelege sau le putem vindeca. Pentru alții dintre noi s-ar putea să aduc așa la suprafață teama de moarte, teama de neprevăzut, de necunoscut. Partea bună a acestui tranzit este descoperirea de noi tehnologii. Pe zona aceasta tehnologică apar fel și fel de lucruri care iau amploare. Este un potențial fabulos să îți sudezi relațiile cu cei cu care împărtășești aceeași viziune despre viață, poți intra în comunități de oameni, poți intra în grupuri de oameni alături de care să prosperi, alături de care ai anumite treburi de rezolvat sau ai anumite planuri de viitor. Semnul Vărsătorului indică acest simbol al viitorului, al potențialului pe care tu îl poți manifesta. Pentru alții poate fi o mică teamă de viitor, să te simți puțin demoralizat sau pesimist, dar stai fără grijă, pentru că pe parcursul săptămânii vom avea o infuzie energetică din partea Soarelui și a lui Jupiter care ne încălzește și ne face mai optimiști. Pe parcursul acestei săptămâni avem și luna nouă din Vărsător, care vine cu foarte multe planuri pentru viitor. Poate fi vorba despre cum ești tu atunci când nu te vede nimeni, să fii foarte prietenos, să ai în jurul tău oameni foarte prietenoși sau să faci foarte multe asocieri la nivel mental, pentru că este foarte important. De ce spun asta? În fiecare an de acum înainte, până ce Pluton va ieși din Vărsător, Mercur îl va întâlni. Deci vor fi cicluri anuale în care tu vei avea ceva anume de făcut. Îți poți schimba din an în an conceptul despre moarte, despre comunități, despre tehnologie. De la an la an la an vei putea progresa. Trebuie doar să depui un efort și să aloci energie vindecării și cunoașterii, dar și autocunoașterii. Una din Vărsător îți poate aduce tribul tău de suflete, să intri într-o poveste, să ajungi acolo unde îți este potrivit, să rezonezi la maximum cu un grup de oameni alături de care să te dezvolți și să împărtășești viziunea ta de viață cu aceștia. Apoi Uranus iese din retrogradare în sfârșit, reia temele pe care le-am tot trăit noi așa din anul 2018, când a intrat pentru prima dată în Taur, și anume tot ceea ce ține de hrană, mâncare, relația noastră cu pământul, agricultură, zona de imobiliare, dar și planul financiar. Iar toate aceste teme sunt acum pe ultima 100 de metri. Uranus urmează să schimbe semnul, să intre în Gemeni și va amplifica cumva cu un fel de trezire la realitate, va zgudui. Această reluare a mersului direct al lui Uranus în Taur s-ar putea să aducă pe undeva prin lume mici cutremure. Poate fi un moment în care ceva se zguduie,
putem afla fel și fel de informații care au legătură cu pământul, cu alocare, împărțire de teritorii, cu ceva informații care vizează în mod deosebit modul în care mâncăm și modul în care ne hrănim, foarte multe informații care vizează aspecte financiare. Tot în preajma acestei date începe și anul nou chinezesc. Vom avea pentru un an de zile ca element șarpele de lemn. Șarpele vine cu o doză foarte mare de misticism, cu înlăturarea unor lucruri toxice din trecut, cunoaștere, dar în egală măsură să știți că este un an, i-aș spune, cu dublu sens, în care lucrurile pot fi dezvăluite, este un an al dezvăluirilor, dar cumva pe jumătate, sau uite, dezvălui ceva ca să-ți dau ție ceva, să stai liniștit, în timp ce totuși nu te lasă să ai acces la adevărul gol-goluț sau la adevărul pe deplin. Apoi vom avea aspecte frumoase în continuare pe parcursul acestor 7 zile. Irelevant cine cu cine face un aspect, ideea este că aceasta este influența energetică în momentul în care tu accesezi clipul. Dar pentru că le-am adus în discuție, se formează între Soare și Jupiter. Aici poate fi o perioadă foarte bună pentru examene, pentru educație, pentru cursuri, pentru, nu știu, lansări de carte, pentru treburi legislative, pentru tot ceea ce ține de lege, de instanțe, pot fi răspunsuri optimiste, poate fi mediere, negociere, poate veni această perioadă cu mult optimism, cu aplanarea unor conflicte, sigur că da, care pot fi și de natură financiară, imobiliară, legate de planuri care vizează agricultura, hrana, nutriția, pe partea medicală. Este un fel de însănătoșire, este, să spunem, un fel de concentrare la nivel colectiv a gândurilor către autovindecare, către vindecare, mai ales pentru că avem nodurile lunare în Pești și Fecioară. Asta înseamnă pe toate planurile, așa cum am spus, și pentru că l-avem pe Uranus acum în discuție și energia va fi foarte puternică în acest sens, poate fi o reevaluare a planului financiar sau implicații care țin de atașamentele noastre față de planul material. Și vă dau un exemplu, cum au fost acele dezastre naturale, le spun așa, în Statele Unite, unde degeaba ai case, bunuri materiale, pentru că în fața unui astfel de eveniment rămâi cu nimic, practic. Și atunci, cu cât ești tu mai dezvoltat spiritual, cu atât îți dai mai mult seama că, de fapt, tu ești cel care contează și sufletul tău. Și atâta vreme cât mintea și sufletul îți sunt aliniate, poți reclădi orice ai fi putut pierde. Mai departe de atât, este ca și când avem acces pe parcursul acestei săptămâni sub o formă foarte, foarte spirituală la subconștientul nostru, dar și la informații din câmpul de energie. Și aici vorbesc foarte direcționat așa și scot la suprafață telepatia. Comunicare telepatică la distanță sau o senzație foarte puternică de a citi gândul oamenilor din jurul tău. Sau pur și simplu să intri într-o încăpere și să simți energia de acolo și deja să știi ce ai de făcut sau ce poți face. Iar spre sfârșitul săptămânii avem fie teme legate de planul medical și de vindecare și mai mult entuziasm, fie intră în discuție zona artistică, iubirea romantică, foarte romantică, aș putea spune, declarații de iubire, de dragoste sau compasiune. Pe unii ne poate face acest weekend mai plângăcioși, pe alții mai sensibili, pe alții mai spirituali, mai înțelepți, pentru că se întâlnesc Venus și Neptun. Așadar, este o săptămână de tip electrocardiogramă în care îți pui întrebări foarte, foarte profunde despre viitor, despre cine ești și către ce te îndrepți. Poate nu suntem toți la fel, însă aducem prin plan indiscutabil energia din acest moment prezent, unicitatea noastră și puterea noastră interioară. Îl avem în continuare pe Marte în Rac, care ne slăbește la nivel energetic,
Marte în Rac rămâne până pe la sfârșitul lunii februarie și atunci este important să avem grijă de noi înșine, dar și de corpul nostru, pentru că el ne este casă. Așa spune literatura de specialitate, că al nostru corp este un templu. Și cu Uranus în Taur acum în mers direct, putem începe să avem grijă de noi înșine, pentru că v-am explicat săptămâna trecută cum se întâmplă totul la nivel cuantic și de câmp electromagnetic prin ceea ce gândim. Vă doresc să aveți o săptămână minunată. Pot apărea, să știți, în această săptămână și chestiuni care au legătură cu etnia, naționalitatea. Sigur că se întâmplă în Statele Unite acum acele deportări, dar mai mult decât atât, este o avalanșă în câmpul de informație așa de energie care țintește în mod direct și etnia și naționalitatea. Etnia vine din partea Săgetătorului, iar naționalitatea din partea Vărsătorului. Și pentru că avem tranzite prin Vărsător, sunt chestii care au legătură cu nația, cu acte, documente, naționalitate, relocare, pentru că l-avem pe Marte în Rac, schimb de case, vânzare, cumpărare, aveți ceva de vândut, puteți vinde de acum până în iulie. Trebuie doar să vă concentrați de asta și să nu aveți un atașament pe acel imobil sau să fiți foarte corecți când vine vorba despre prețul cerut. Să vedem ce ne spune oracolul. Sexualitate. Poate fi ceva legat de chakra sacrală și de creativitate, de noi începuturi, divinul feminin, sau pot apărea fel și fel de știri, de noutăți care au legătură cu vreo formă de abuz, nu doar de natură sexuală, ci de abuz, dar aici este vorba la nivel așa foarte pământean și mundan despre faptul că în perioada ce urmează energia feminină are capacitatea să creeze foarte mult, să se conecteze așa la câmpul de energie și să descarce de acolo ideile, să ancoreze practic energia în planul terestru și bărbații într-o formă foarte iubitoare și foarte plină de compasiune să implementeze. Avem numerele 31, 11 și 3. Asta înseamnă peste tot împărăteasa, magicianul. 11 este și justiția. Așa cum am spus, este o săptămână în care fie continui cu viața ta așa cum este ea, fără niciun fel de schimbare, fie se schimbă ceva în tine și de aici încolo dai naștere altor cicluri de viață, cel puțin pentru următorii ani în care Mercur și Pluton se vor întâlni constant de-a lungul timpului. Și aici vorbim despre mentalitate care se transformă. Metamorfoză, alchimie, schimbare de mentalitate, de paradigmă. Așteptări și finalitate. Ceva inevitabil. Aștepți să termini niște lucruri și le poți face, ești pe ultima 100 de metri în anumite privințe, poți începe lucruri noi, aștepți să deblochezi ceva și se deblochează sau aștepți să finalizezi un lucru anume și se finalizează. Nu căuta aprobarea nimănui. Asta poate însemna ceva de genul orice ai avea tu acum pe rol, în discuție, în lucru, încearcă să ai încredere în tine și să nu-ți fie teamă, pentru că poate fi teamă pe parcursul acestei săptămâni cu Mercur și cu Pluton în conjuncție, teama că nu sunt suficient de bun sau teama că raportul meu nu este făcut ca raportul lui X. Nici nu va fi vreodată, pentru că X e X și tu ești tu. Încearcă să negociezi acolo unde ai de negociat. Este și o săptămână plină de curiozitate. Este și o săptămână foarte, foarte bună pentru comunicare și este o săptămână pentru curaj, dar nu este un curaj de tip Marte sau Berbec, ci este un curaj rebel
ceva de genul mi-a scăpat sau am spus așa din senin, îți spun că te iubesc sau îți fac o declarație sau îți dezvălui un secret, iar tu rămâi șocat. Pentru o altă perspectivă mai degrabă a acestei săptămâni este aceea de a fi demn. Fii demn și prețuiește-te mai mult. Mai multă demnitate. Pe zona de relații este o săptămână boemă. Ai în fața ta foarte multe variante sau foarte multe posibilități, iar tu ești acum într-un fel de expectativă și te întrebi sub o formă foarte ușor obsesivă, îndrăznesc să spun, foarte concentrată, ești prins puternic, tu sau partenerul tău de viață, într-o idee asupra căreia îți concentrezi gândurile aproape în totalitate și stai într-un fel de stres. Încearcă să te eliberezi pentru că lucrurile oricum se vor întâmpla, atât că amâni fără să-ți dai seama un potențial mai bun sau este ca și când uiți să trăiești. Și spun aceste lucruri pentru că vei avea aici un rezultat. Rezultatul vine, nu întârzie să apară. Nu se va produce nicio schimbare majoră pe care tu să nu o poți corecta. Adică nu ai parte de o pierdere majoră, te poți regenera, îți revii după ceva anume, însă nu faci decât să pierzi timpul și să te cobori pe vibrație joasă. Mai apoi este aici cineva care este un pic confuz, ori voi sunteți foarte confuzi, ori partenerii voștri de viață în această perioadă, pentru că sunt foarte multe lucruri care posibil să se întâmple în afara casei voastre, unde voi sau partenerii de viață sunteți implicați în anumite treburi și cam uitați de casa voastră sau nu vă mai rămâne energie pentru ce aveți de făcut acasă. Pe de altă parte, este vorba despre o săptămână în care, dacă aveți copii și sunteți în cupluri, aveți foarte multe activități cu ai voștri copii și puțin timp pentru voi înși vă la dispoziție, dar pare o săptămână satisfăcătoare. Unora dintre voi posibil să vă intre niște bani în cont sau să rezolvați ceva la nivel financiar după o lungă perioadă de așteptare. Pentru cei care sunteți singuri, aici este o visare cu ochii deschiși la o perioadă în care puteți avea pe cineva și sigur că acea visare se produce, da, în zona de vizualizare, așa, să spunem, într-o dimensiune superioară și dacă aveți foarte mare încredere în ceea ce vă doriți, în ceea ce credeți voi că meritați, lucrurile se pot întâmpla. Noi avem o capacitate extraordinar de mare de a manifesta, așa manifestăm și pâinea pe care o punem pe masă. Se pot lămuri niște lucruri. S-ar putea să fiți un pic confuzi, pentru că este această energie de aer care ne obosește, nu pe toată lumea, dar pe marea noastră majoritate, însă Uranus, de îndată ce iese din retrogradare, vine în casa voastră, în relațiile voastre, cu soluții clare și cu soluții care vor rămâne de lungă durată. Sunt în zona de relații foarte multe soluții de lungă durată. Sunt niște răspunsuri pe care în sfârșit le primiți. 7 de monede. Se concluzionează ceva în zona de relații în perioada ce urmează? Poate unii dintre voi veți avea o tendință de a nega niște lucruri, însă veți vedea că este calea corectă. Există aici și un moment de convingere personală, un moment în care posibil unii dintre voi să spuneți am avut dreptate. Aveți putere să rezolvați anumite lucruri. Este și o săptămână în care trebuie să aveți foarte multă răbdare. Împăratul, pentru că vine cineva cu o asumare. Până la urmă cineva își asumă niște lucruri. Mai sunt aici câteva aspecte importante. Pe de o parte, unii dintre voi
Veți avea parte din partea partenerului vostru de viață de ajutor în ceea ce aveți de făcut, chiar dacă poate în mod normal să spunem că nu ar fi fost implicat în anumite lucruri, iar pe de altă parte unii dintre voi s-ar putea să vă surprindeți făcând niște reproșuri. Să aveți grijă în acest sens. Asul de bâte. Veți trece cu bine peste această perioadă, fără prea multe evenimente, fără prea multe șocuri, ba mai mult decât atât. Avem asul de bâte și 3 de bâte, care ne duc, așa cum am spus, spre sfârșit de săptămână sau cam în termen de 7 zile de la această citire, la o bucurie, la o celebrare, la o sărbătoare, la o sărbătorire a unui eveniment. Ceva ce vă încântă foarte mult și este o posibilitate de a elimina acest stres, această teamă, unde ați alocat foarte multă energie pe parcursul celor 7 zile. Să vedem mai departe ce ne spune planul financiar. Avem pajul de cupe, 3 de cupe, asul de cupe și 10 de spade. O posibilitate de eliberare. Pentru unii dintre voi poate însemna vacanță. Pentru alții dintre voi poate însemna îndeplinirea unei dorințe, în sensul că aveți niște planuri, aveți niște idei pe care acum le puteți implementa. Singurul lucru la care trebuie să aveți grijă în perioada ce urmează, dacă doriți desigur, este să nu vă plafonați, să nu intrați într-o zonă așa foarte apatică, să vă simțiți lipsiți de motivație. Vă revine motivația. Asta este ceea ce văd. Steaua. Revine motivația asupra unor lucruri la care ați lucrat, motivația să faceți mai mult. Vă reveniți după o pierdere, câștigați ceva și înaintați parcă mai puternici către un obiectiv. Luați o hotărâre să vă îndepărtați de o pierdere sau de un loc de muncă sau să nu vă mai stresați pentru locul de muncă. Poate fi și achitarea unor datorii aici, poate fi și o soluție la nivel financiar care vă scoate dintr-o încurcătură. Uite, în ceea ce privește locul de muncă sau cheltuielile voastre. Poate fi aici cineva care vă ajută să rezolvați ceva la nivel financiar sau să soluționați o cauză pierdută. Poate pleca un șef de la locul de muncă vara ce urmează. Din acest moment până în vară, până în sezonul cald, voi rezolvați niște lucruri. Sau aveți niște planuri de vacanță, vreți să achitați ceva înainte. Nu vă stresați, veți rezolva toate aceste mici detalii. Sunt mici detalii, să știți. Pentru alții dintre voi este ceva legat de sănătatea cuiva și de suplinirea unui coleg posibil. Poate este în concediu medical persoana respectivă, dar în tot acest timp voi puteți lucra overtime sau puteți fi plătiți în plus. Și deja știi răspunsul. Ești ok? Poate fi și faptul că în sfârșit cineva de la locul de muncă te întreabă, ești ok? Cu ce te pot ajuta? Cineva se interesează aici de tine și te întreabă cum te poate ajuta, iar tu rezolvi niște lucruri pe care credeai că nu le poți rezolva, ieși dintr-o încurcătură, poți elimina o perioadă de stres. Pe de altă parte, pentru unii dintre voi poate apărea Cupidon în perioada ce urmează prin intermediul planului financiar sau în rutina voastră. Se schimbă cumva ceva la nivel de rutină pentru următorul an, pentru toată lumea. Acolo unde avem Fecioara, este ca și când devenim toți un pic mai atenți, sau ar trebui, un pic mai atenți la lucrurile pe care le facem, un pic mai conștienți. Cineva devine conștient de o situație, iar asta ție îți face bine. Să vedem mai departe. La nivel emoțional, energia din weekend, uite, îți revii în weekend, când intrăm sub
aspectul acela format dintre Neptun și Venus, sub conjuncție, sub artă, romantism, compasiune, odihnă, este o revenire. Unii dintre voi aveți nevoie de odihnă, iar pentru alții dintre voi este Soarele și Jupiter care vă aduce o încântare. Dacă a trebuit să amânați ceva, bucurați-vă, pentru că acum va fi mult mai bine decât ar fi fost prima dată când ar fi trebuit să faceți ce v-ați propus. O revenire, vedeți, este un nod sud aici, poate viza relațiile, poate fi ceva legat de loialitate, o convingere legată de loialitate. Dacă cineva a fost absent din viața voastră, a fost doar pentru că a avut provocări de tot felul și legate de trai, supraviețuire și financiar, iar acum persoana respectivă își revine, a mai rezolvat din provocările proprii. Faetonul. O săptămână care nu este întâmplătoare, care vă ajută să înaintați mai puternici către ceea ce vă doriți, și 8 de bâte. Este un Mercur însăgetător aici, este un Mercur care trage o concluzie înțeleaptă. Așadar, weekendul sau sfârșitul de săptămână vă prinde foarte înțelepți, pe unii dintre voi pe drumuri, pe alții dintre voi călătorind, iar pe alții dintre voi acționând curajos către ceea ce vă doriți. Poate fi o declarație, poate fi un mesaj pe care îl dați, poate fi un angajament pe care cineva și-l ia față de voi sau voi față de ceva anume sau față de cineva. Medical vorbind, să fiți atenți la palpitații, la aritmie. În spate se pot ascunde foarte multe lucruri, și la stări emoționale. Așa cum am spus, s-ar putea să se lase pentru unii cu lacrimi, cu nostalgie, dar în sensul bun. Nu sunt cauze cu încărcătură emoțională negativă. Au ieșit aici Peștii, resurse la îndemână, uite, partea financiară și investițiile. Este și o perioadă foarte bună pentru investiții în tehnologie sau dacă aveți business-uri de așa natură. Poate fi vorba și de încasarea salariului pentru unii dintre voi, pentru comerț, achiziții diverse. Dacă săptămâna trecută nu a fost bună pentru asta, acum este, să spunem că, mai favorabilă energia, și vorbim despre o accelerare sau ceva în plus. Este ceva în plus aici ce puteți obține. Mercur, acum când intră în Vărsător, vă dă un curaj rebel, așa, vă ajută să vă țineți emoțiile în frâu și să faceți niște lucruri pe care înainte nu îndrăzneați. Este un curaj, dar din acesta foarte rebel, și foarte multă inspirație. Să vedem ce ne spun și talismanele. O perioadă în care puteți avea parte de o creștere. Este o creștere financiară, o creștere a atenției din partea cuiva, o creștere în sensul în care ați avut un blocaj, o creștere a sentimentelor cuiva, o creștere a atracției reciproce sau a atracției când vine vorba despre intimitate. O încântare, o săptămână, așa cum am spus, cu o energie foarte fluidă și foarte romantică. Prosperitate. Prosperitatea ta vine din lucrurile care îți fac plăcere, pe care le faci cu plăcere. Niște drumuri pe care le-ai de făcut pentru a repara ceva, sau este o hotărâre de a repara ceva. Ceva din trecutul tău poate fi reparat, sau dacă aveți ceva vechi, se poate repara. La nivel de învățământ, de educație, legislativ, se poate rezolva ceva. Poate fi o revenire a cuiva din trecut care vrea să discute, dar este o revenire subită
care poate părea întâmplătoare. Pentru unii dintre voi o șansă de vindecare a relațiilor, pentru alții dintre voi o șansă de vindecare a voastră, pentru că înțelegeți că trebuie să mergeți mai departe. O victorie, ceva ce te ajută și te încântă, este și fertilitate aici. Atenție la pasiune și la întâlniri amoroase, pentru că este o perioadă foarte fertilă. Aici avem A, B și C, și o energie ușor toxică. Asta spune în felul următor: dacă faci lucrurile așa cum le-ai făcut și până acum, nu se schimbă. Și această lipsă a schimbării te doare. Încearcă să-ți deschizi puțin mintea, pentru că deodată se deschid și oportunități noi pentru tine. Acum este momentul propice, iar aici avem Săgetătorul și pe Mercur în Săgetător. Asta înseamnă granițe noi, ceva legat de planul internațional, din nou, tot ceea ce ține de lege și de justiție, de culturi, de doctrină. Atenție, pentru că aici este un crez și este un crez care nu are la bază nimic solid. O revelație poate fi pentru unii dintre voi. Avem Ciul, energia vieții, ceva ce ia naștere acum. Ia naștere la nivel de potențial colectiv, lucruri noi se nasc. Acum sigur că fiecare dintre noi va beneficia de ele în funcție de crezul nostru. Ceva foarte deștept. Nu vă îndoiți nici de abilitățile intelectuale ale cuiva, nu subestimați pe nimeni, dar nici pe voi înșivă. Noua Zeelandă poate fi pentru unii dintre voi, iar pentru alții dintre voi o zonă nouă. O zonă nouă. Ori sunt provocări pe partea de sistem respirator, ori este vorba despre cine știe ce lucruri foarte ciudate despre care mai auzim. Pentru alții dintre voi este o perioadă foarte puternică la propriu, în care puteți rezolva foarte multe lucruri, sau tu ești foarte puternic, nu te mai îndoi atât de tare de tine. O zonoterapie, ceva legat de oxigenare, de oxigen, astm și toate celelalte afecțiuni sau simptome care țin de aparatul respirator. Am vorbit săptămâna trecută despre calitatea aerului respirat, care este îngrozitoare, și de faptul că avem nevoie să ne purificăm cumva aerul în locuințe sau să găsim alternative, fiecare cum poate, cum știe să facă anumite lucruri înspre beneficiul propriu. Pe de altă parte, unii dintre voi vă puteți muta, vă puteți reloca. Este o posibilitate de abundență și de îmbogățire pentru cei care aveți investiții acum în planuri în gând. O perioadă optimă, sigur că nu toți vor deveni magnați peste noapte. Unu, suntem unu. Foarte multe conotații și spirituale, dar și sexuale aici în dezbatere. Ceva legat de identitatea voastră, de niște documente, de niște acte, tot ce ține de actele voastre personale, să le verificați să nu vă expire, sau pot apărea în perioada ce urmează lucruri în acest sens. Atenție la roțile de la mașină, la pană de curent sau pană când vine vorba despre autoturism. Între data la care vă uitați voi acum și 25-26 februarie, să știți că veți rezolva unii dintre voi o chestiune foarte, foarte, foarte importantă. Foarte importantă. Iar pentru alții dintre voi, văd aici cripto, este o nevoie de, nu știu, o formă sau alta, pentru că nu toată lumea este clar că știe, de actualizare aici, la nivel financiar, să mai învățați lucruri noi, să mai citiți articole, să vă mai documentați. Vă mulțumesc tare mult! Vă doresc să aveți o săptămână minunată, o perioadă plină de lucruri bune, să fiți sănătoși și iubiți. Pa, pa!